Salutare, dragi prieteni! Circulă tot felul de zvonuri, circulă tot felul de știri, de informații că al doilea pachet de reforme al guvernului, al doilea pachet de măsuri de austeritate, nu ar conține sau nu vor conține, pentru că PSD-ul va încerca să blocheze, l-am și văzut pe Grindeanu ieșind la rampă zilele trecute. Deci viitorul pachet de reforme nu ar conține și măsurile mult așteptate care vizează pensiile speciale, sinecurile și tot felul de reduceri de personal, reduceri de cheltuieli în domeniul bugetar și că toată povara fiscală, dincolo de faptul că a fost o greșeală, după părerea mea, să bagi în aceeași oală mamele, veteranii de război și copiii, studenții întăiet de cheltuieli. Aceasta a fost o greșeală. Nu știu cine l-a sfătuit pe domnul Bolojan să taie cheltuielile studenților și bursele elevilor, să taie din alocația mamelor, să taie din veniturile veteranilor de război și să introducă și măsura aia destul de idiotă, cu 3.000 de lei, impozitarea pensiilor cu valoare mai mare de 3.000 de lei, a valorii a pensiilor care trec de 3.000 de lei. La început a apărut 4.000 de lei, acum e motiv de gâlceavă pentru PSD cu 3.000 de lei în loc de 4.000 de lei. Pragul acela de venit. Dar dacă așa se va întâmpla și din ce am auzit vor să mărească foarte mult impozitele pe locuințe, pe case și pe mașini, adică tot pe proștii pe care ai impozitat anterior, tot pe proștii ăștia care plătesc taxe și impozite la stat, din ce în ce mai mari, să le impozitezi și casele și mașinile, pentru că știm, 90% din populația României deține case, locuințe, mașini. Da? Deci hai, tot pe proști. Și să lași pensionarii speciali care au ieșit la 48 de ani să se lăfie în continuare în pensii mari. Am văzut ieri și pe nenorocitul ăla, fostul șef al ocolului silvic din Rom Silva, din Arad, Țigan sau domnul Țigan, ceva de genul. Nu putem să-i spunem domnul Țigan pentru că este un nesimțit, după părerea mea. După ce ți-ai luat 100.000 de euro primă de pensionare, așa ceva nemai auzit, nemai văzut nicăieri, nici într-un stat al lumii, și te-ai pensionat, acum dai în statul român în judecată pentru că nu te-a angajat sau că te-a concediat. Deci de o nesimțire crasă și i-ați văzut și fățăul. Acum nu ne luăm noi de aspectul oamenilor în general, dar aspectul lui Țigan, a domnului Țigan, ca să nu-l jignim, transmite, așa, mie îmi transmite o neîncredere, nu știu vouă cum vă transmite și pe lângă repulsie începe să transmită și ură. Adică ura aia cu care e aur, sos, pot, extremiștii au reușit să coaguleze 40% din voturile românilor. Deci ura aia de clasă socială, lupta de clasă socială, asta transmite. Inclusiv mie, unui antreprenor care nu este printre cei mai săraci din țara asta, dar nu este nici printre cei mai bogați. Adică, da, dacă mie îmi transmite lucrul ăsta, mă gândesc cum o transmite, cum o da către oamenii săraci, cu venituri sub medie sau în pragul sărăciei. Atunci, domnul Bolojan, pe care l-am tot lăudat pentru inițiative și încă îi dăm credit, trebuie să facă și aceste reforme ale aparatului de stat, ale pensiilor speciale, ale sinecuriștilor, ale companiilor de stat, că altfel ne certăm. Altfel nu o să mai susținem noi ăștia care am susținut și pe Nicu Șordan în campanie electorală, fără de care
da? Fără de societatea civilă care a susținut în mod gratuit acest cuplu Nicușor Dan Ilie Bolojan. Eu sunt unul dintre cei care i-am susținut de la bun început și i-am și văzut ca pe un cuplu, că lumea spunea, nu o să iasă, nu o să-l pună pe Bolojan Nicușor, că nu poate, că PSD-ul, iată că l-a pus, dar acum așteptăm și reforme. Reforme, pentru că altfel, așa cum spuneam, nu doar cetățenii, cei din pragul cu venituri foarte mici, din pragul sărăciei sau cei cu venituri puțin sub medie, ci și cei din clasa medie, da? Și din clasa superioară, ca să zic așa, dar superioară bazată nu pe sinecuri și pe angajări la stat și pe tot felul de pomerni din astea electorale, ci oameni care suntem antreprenori și care am realizat ceva, am produs valoare adăugată în România și plătim taxe și impozite din ce în ce mai mari, vrem să vedem că se întâmplă niște lucruri, adică nu ne beriți tot pe noi și cu case și cu mașini și cu impozit și cu TVA și cu 16% în loc de 10% impozit pe profit, etc., etc. Dar, ca să ne îndulcim puțin amarul, vreau să vă arăt astăzi ceva. Și mă scuzați că vă prezint această arătare. Ia să. Bună dimineața! Astăzi am motiv de bucurie pentru toți patrioții suveraniști. Celebra avocată a lui Donald Trump, Stormy Daniels. Nici nu înțeleg. Story. Când de fapt celebra avocată este Stormy Daniels, dacă e vorba de ea, de actrița porno, de starleta porno cu care Donald Trump a avut o aventură, mă rog, știți povestea? Hai să auzim cum ne înjură asta pe noi, analfabeta asta, funcțională. Stormy Daniels a sosit în România pentru apărarea și pentru a-l susține pe președintele ales, atât, domnul Călin Georgescu, în procesul și dosarele sale. Așa că, băi mucoșilor, nu mă indați cu hate. Am mai spus eu că Trump va interveni, toți suveraniștii au fost prezenți pe postare. Toți proștii, aș adăuga eu. Băi, după ce ți-ai luat țeapă de la o tanti din asta, aflând că de fapt, unu, nu știe să spună numele corect al respectivei, Stormy Daniels, doi, e o minciună, pentru că nu vine nicio avocată. Asta nici nu e avocată și nici nu vine nimeni să-l apere pe Călin Georgescu din partea lui Donald Trump. Deci după ce v-ați luat țeapa asta și acum ați văzut că a fost și la televizor, vă mai zic și eu, ca să vă reamintesc, v-ați luat țeapă. Mai o urmăriți pe tantea asta, că am văzut că are foarte mulți urmăritori și foarte multe vizualizări pe prostia asta. De-aia nici n-am băgat-o de pe TikTok. O bag de pe Facebook să nu-i fac vizualizări. Dar după ce v-ați luat țeapă, o mai urmăriți pe asta, nu o băgați undeva. Ați fost și voi mucoșilor, dar cu hate, așa că astăzi vă garantez, parafat, ștampilat, șahmat vă vor da suveraniștii. Vă pup și vă iubesc pe tot. Și pe noi, adică pe toți, nu? Să mai punem o dată fățău, că mi se pare... Ia uite! Cum poți să urmărești un asemenea personaj, să-i dai like, să o distribui și să-i fii și urmăritor? Bă, asta numai în România se poate întâmpla. Asemenea creaturi rupestre, asemenea creaturi științifico-fantastice să aibă succes. Atât am vrut să vă spun. Trezirea proștilor.